Stimat auditoriu, clientele mele, domnișoara fata Babei și doamna Babă, ce ușor s-a plăcut fata moșului după ce a lucrat la Sfânta Duminică, i-a cerut câteva informații despre traseu. Dar Sfânta Duminică a înșelat-o pe nevinovata domnișoară iar sora vitregă a înșelat-o pe nevinovata domnișoară și a trimis-o pe un traseu dificil, plin de primejdii. Iar Sfânta Duminică, împreună cu fântâna, cuptorul, părul și cățelușa, au jignit-o spunându-i că nu are educație. Ba a mai fost arsă, mușcată, răsplătită pentru tot efortul ei cu o ladă plină cu balauri. Fata moșului zice că pe ea a ajutat-o educația. Atunci pe clienta mea de ce l-a ajutat-o? Cât despre Ion Creangă, care zice povestitor, de ce a pregătit clientelor mele un destin atât de tragic? Am aflat că a mai pus la cale uciderea a doi de către lui. A mai participat la un caz de înșelăciune de a rămas ursul fără coadă și a stresat un pierdoi care luase și el o punguță cu 2 bani de la un cocoș. Cât despre educație, se ține cu nasul presus, că este mai presus de frumusețe și bogăție. Toți înțelepții și scriitorii o laudă. Dacă e așa cum zice, de ce nu le-a ajutat și pe clientele mele să se bogățească? Să vină primul martor, fetița care iubește poveștile. Martorul este dispoziția noastră, domnule Șnigelescu. Da, spune, nu-i așa că personalul tău preferat este fata Babei? Nici vorbă, niciun copil nu vrea să semne un personaj negativ. Atât de rea și leneșă, fără inimă, fără rușine, cine ar vrea să fie? Chiar e lipsită de orice reflexie. Chiar m-am bucurat că și-a primit pedeapsa la sfârșitul poveștii. Poate așa să mai învețe și alții să se poarte. Dar nu mă sunt întrebări?